Și bine, hei bună prieteni și bine v-am găsit la a 6-lea episod de Minecraft. Hai să începem. 6-lea. Simplu că am revenit, am avut un pic de treabă și vreau să încerc ceva. Ori noaptea sunt și cai, zombie, oare. Ia acum bem. Uite n-a căzut. Ne-am cons... Ce putem să ne facem? Putem face ceva cu el. Cum se numește? Sunt ăsta. Să vedem. Ce să fac o din asta? Carte pot? Și din ce să fac? Ce să fac? Gata. Știu din alea. Din drese, așa, cred. Să mergem, să minăm, da. Hai să minăm, tot mai sus, sau mai sus. Hai să ne mai facem top. Să ne mai facem topori. Topoare. Ne luăm și mâncare. După. Oare pot să prăjesc cu nou? Nu. Ce păcat. Uite, ce pot să fac? Tablocul ăsta avea șmecher. Să-l pun uite așa aici. Să-l pun așa aici. Ce să pun? Să pun asta. Așa. Șmecher. Ce știți voi, mă? Ce șmecher, lor. Să ne lăsăm sabii aici. Șmecher. Așa. Șmecher, așa. Da, hai să ne facem. Stai bețe. Luăm toate bețele. Să luăm și cobblestone. Și hai să ne facem. Ne-am făcut. Așa, câte ne-am făcut? Wow. Să lăsăm ăsta. Lăsăm și ăsta și ăsta și ăsta, nu? Hai. Lol. Stai, mă, acolo. Stai, mi se pare că eu am aruncat aia. Aruncat-o. Să mai facem unul din asta. Șmecher. Ia să vedem ce ne punem. Ia să punem. Ia cum ar sta? Ar sta frumos. Da. O lăsăm. Sau. Pune licoarea mai bine. Licoarea. Asta. Asta, așa. Așa. Asta cred că sabia ar sta mai frumos așa. Da. Cum punem aici? Să mai punem la prăjit niște carne.
Hai să punem mai întâi astea. Că ne ajunge pentru toate astea. Să ne ducem să minunăm până atunci. Să am pus o mâncare aici, că aveam una. Da. Hai să încep pe... Hai repede, hai, n-am timp, trebuie să mă duc la minat. Am torțe? Sau trebuie... Am 13 fani. Ține! Stai, ce-am pe mine eu? Ceva bun? Am. Trebuie să stau mai sus. Haide, încă ăsta și ăsta. Hai, știu că se poate, știu că se poate. Bine, boss. Și frumos. Asta, cărbunele, îl punem aici. Luăm mâncarea, tot să lăși. Hai să începem. Dacă, după cum v-am spus, am făcut o mină aici. De fapt, am vrut să fac una altfel. Să sap doar eu și am găsit asta. Pește. Să pun pe aici să vedem ce găsim. Sigur o să găsim ceva bun. Se numește ăsta. Granit. Nu știu. De fapt știu. Gata, știu eu cum se cheamă, da. Trebuie să mă strâns. Deci am niște jocuri mici, așa. Unele sunt foarte șmechere. De fapt nu sunt. Sunt șmechere, mă. Dacă nu știți, căutați. Nu știu, dacă vă place, puteți să vă jucați și Cob, Car, Real Car, 3D. Căutați acolo și vă arată o mașină galben, portocalie, da, portocalie. Șmecher, tare. Dar nu chiar mă joc eu așa. Aveți și misiuni, dar nu chiar este real. Nu ziceți că este real așa. Deci șmecher tare. Mie îmi place, nu știu dacă vă va plăcea și vouă, dar în fine, eu v-am spus doar. Mai bine, trebuia să luăm de unde rămăseserăm. Iron? De unde rămăseserăm? Că eu făcuserăm o mină aici. Însă pasără mult. Dintr-o dată nu mai aveam baterie. S-a închis. Mi-am pus-o la încărcat. Și dintr-o dată mort, nu știu de ce. Și da, bine că mi s-a salvat casa, deci și lucrurile.
Am fost mare norocos. Am avut mare noroc. Ce m-a speriat. Tam, tam, tam. Ce rău că nu mi-am făcut și o lopată. Cu deja un stack de cobblestone. Mai știți că mă văd cu noi aici. M-a ajutat cățelul meu, Bob. Dar uiciul ăla l-a omorât. Uiciul ăla prost. Uici prost. Ce uici prost este. Deci n-am mai văzut așa uici. L-a omorât pe Bob. L-a omorât pe Bobiță. Hopa, hopa. Hop, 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 hop. Și... Ce rău este că dacă aveai ăsta torța în mână, puteai să vezi. Era foarte bine. Când mergeai lumina. Foarte șmecher și foarte bine. Nu mai trebuia să o pui. Îți făceai direct una. După cum știți în Minecraft 16.0 poți să ții două lucruri în două mâini. Ții două lucruri în mâini. Nu așa un lucru. Nu găsim asta. Deci, așa. Facem și aici. Hop, hop. Eroina. Hop. Eroina mea. Ne ducem până sus. Nu să prea mult. Oh, s-a lăsat noapte. Și nu e bine. Nu e bine. Ce repede în casă. Așa, ne foame. Nu punem tot ce am luat, tot. Era să zic la torțe lumânări. Lumânări. Ce se întâmplă? Da, deci aici s-a terminat al 6-lea episod al nostru, al 6-lea episod de Minecraft. După singuratic Minecraft, episodul al 6-lea. Da, dacă v-a plăcut, dați un like, un share și pa!